Știi ce îmi spun cel mai des pacienții care vin pentru prima dată la mine în cabinet? Te rog, nu-mi dau un meniu restrictiv și mai ales să nu fie complicat, că nu am timp să gătesc. Da, oamenii sunt obosiți de dietele care taie tot ce-ți place. Restricțiile exagerate nu țin pe termen lung și duc doar la frustrare și chiar la abandon. Și mai este partea cu gătitul. Mulți pacienți îmi spun direct: Andreea, nu am timp să stau ore în bucătărie. Și este perfect normal, fiecare are un ritm de viață diferit. De aceea, eu nu dau planuri nutriționale standard. Fiecare program alimentar este personalizat, adaptat la stilul de viață, preferințe și nevoile fiecărui pacient. Nutriția nu este despre frustrări, ci despre echilibru și empatie. Dacă vrei un plan care să ți se potrivească ție, nu doar unul general valabil, te aștept la cabinet. Cu siguranță vom găsi împreună calea către varianta ta sănătoasă și echilibrată. Eu sunt Andreea Tomescu, nutriționist cu echilibru și empatie.